Salutare tuturor, eu sunt DJ Lion și bine m-am găsit la un nou episod din Terraria. Terraria single player, desigur. Înainte să începe episodul, mi-aș dori să vă spun să apăsați butonul de like pentru că astfel îmi dau seama că vreți să postez episoade în continuare și știu că am deja cineva care îmi dă like la absolut toate videourile. Astăzi am postat 2 videouri pentru cei care nu sunt cu ochii pe canal sau care nu sunt încă abonați pentru că n-au posibilitatea sau de genul. Am vrut să mă conectez la Google Plus. Da, Google Plus, așa se zice. Ok. Am mai avut câteva încercări de a filma, dar văd că n-a mers, ori n-a mers să opresc filmarea pentru că eu țin apăsat în loc să dau un click scurt și eu sper că de data asta să meargă. Am fost într-o, nu știu ce structură și am găsit Angel statue, sau nu știu cum se zice, stați puțin. Dar dacă puteți să avea răbdare o secundă, este foarte, foarte bine și mă bucur extrem de mult pentru că trebuie să fac un lucru în familie, ca să zic așa. Ok. Stați puțin. Am revenit. Ăsta se face din 50 de cablu. What? Stai puțin. Ăsta ce? Armur statue. Scuze dacă citesc în franceză, dar eu francește învăț la școală. Ok. Din ce ai făcut asta? Ok. Doar 20, cât îmi dă? Foarte tare. Deci am numai 2. Da, dar cred că țin puțin mai mult. Mă rog, haideți să vă arăt și vouă structura. După aia vom reintra pe lume ca să ne dea direct la spawn, să nu mai trebuiască să mergem și să căutăm locul exact. Oi, frate. Deci, eu făceam pe mine. Habar n-aveam. Deci, era și acolo un cufăr foarte ciudat. O să intrăm puțin, dar după aia o să ieșim. O să intrăm puțin, dar o să ieșim. Pentru că cine știe de ce mobi mai dau pe acolo care mă omoară. Și după aia dau de un boss și da. Foarte, foarte nașpa. Haideți să vedeți. Bun. Eu mă plimbam. Oh my god, cobor. Da, și nu vreau să merg mai departe. Dar țin ochii închiși. Am intrat în camera asta. Văd aici. Oh my god, nu mai vreau. Am coborât până jos eu. Și s-ar putea ca unii dintre voi să știți cei cu structurile astea. Dacă știți, vă rog să-mi spuneți în comentarii și să vă referiți la aia ca structura ciudată, pentru că puteți ziceți că copacul ăla mare, care copac mare, adică poate să fie orinator gros, dacă e gros e ăla, dacă nu, nu. Da, și faza e că se conecta așa de bine cu pământul, încât eu credeam că e făcut din pământ. Deci pământ. Bun, m-a dat la spawn. Aici ne începem căsuța de toate zilele. Zilele. Facem și câteva de astea și câteva torțe, câte putem.
câte avem. Bun, aici ne facem casa. Uite așa. Cred că vă dați seama că noi nu o să-l primim pe Gică ăsta în casă, pentru că pot și că vreau. Și da, am încă o lume cu un Gică de ăsta în casă, care mă enerva, trebuia să stau și după el, să nu-l omoare cine știe ce. Și da, l-am îngropat. Nu vă temeți, nu în sensul ăla al cuvântului. Da, bine că vin și slime-urile acum. Da, voi face aici o trapă de aia ca să pot urca. Cred că pot, se pare. Da, dar trebuie să mă străduiesc foarte, foarte mult. Da, și mai ales de aici acum mă urc. Bine, dă, ia-l. Ok, acum. Poftim. Vrea fratele meu să-i deschid telefonul, dar este cam obraznic și mama, ia te rog. Bun, hai să sărim. Gata, tableta, da. Hai să facem mai acum o ușă. Sergio, 5 minute. Să facem o ușă. Bun. Așa, gata. Suntem și noi apărați. Ha-ha. Bun, se salvează jocul. Așa. Vă dați seama că aici o să fie doar nascunziși ca să nu vină zombie. Da. Hopa, tu nu vii, tu nu intri. Ce credeai, mă? Opa. Dar oricum pe jos trebuie să înlocuiesc cu nu, tu nu, intri, a. Nu! Vă cer. Și acum au căzut în groapă, nu? Hopa, close. Deci am și lag. Bun, bine că n-ai căzut în groapă. Doar atâta ziceam. What? Vai, ce lag am! Hai că mai am puțin de... Vai, frate! Bă, gata, trebuie să ies din lume și să reintru în joc. Văd că am un mail, dar îl verific după ce filmez. Așa. Sau acum. Felicitări de dumneavoastră. Este acum pe YouTube. Bun. Deci, videoclipul meu, episodul 1, este oficial pe YouTube. Frate, ca să aflați și voi. Escantana mina loca, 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 loca. Cantana muzica en toca, toca, toca. Tanda. E zi sau o noapte? Cred că noapte. Noapte? Zi? Da, noapte. Doamne, da. Așa, mă. Deja mă speriam să nu intre ăsta în casă. Gata, mi-am făcut și eu. Chiar e foarte, foarte ciudat. Deci se schimbă aici asta cu lemn pentru că, da, e foarte, foarte nașpa. Și ciudat că trebuie să scarp. Da, bine că a venit și un demon ai. Demon ai.
Opa, aici vreau. Așa. Opa, tu ai voie să intri? Na, că-ți închid eu răul. Ce what? Încerci tu să intri în casă, nu mă încerci. Vai bă, dar spre enervanți. Doamne, dar cum stau prin fața casei. De fapt, nici casă nu pot să zic că este. Nici nu pot să zic că e casa asta. Dar mă rog, hai să modificăm aici. Pentru că mie îmi place să fie totul cu lemn. Și în episodul următor, what? Deci nu zic că s-a spawnat în fața... Deci dacă ăsta s-a spawnat în fața casei, eu mă las de Minecraft. Adică dacă ăsta o putut să intre pe ușă, nu mă mai las de nimica, că poate cine știe ce. Da. Am făcut și eu mai de mult un pariu că când aveam vechiul canal de YouTube, am făcut un pariu cu niște prieteni că ăștia îmi ziceau, bă, o să-ți intre... Când aveam vechiul canal de YouTube, ăștia zic, bă, o să ți se spawneze un demon ai în casa din Terraria. Și eu, da, sigur, uite, eu mă las de canalul de YouTube dacă așa. Și nu mă văd că se sponește unul de ăsta. Zic, papa, că doar ce altceva pot să zic. Hai să facem aici camerele. Aici este camera cu va fi camera cu chesturi, pentru că încă n-am chesturi. Dar când o să am, o să fie chiar foarte, foarte multe. Hai să luăm itemurile de aici, itemurile de care avem nevoie. Hai. Iar aici camera unde este crafting table-ul, ăsta, furnace-ul și anvil-ul. Da, o să facem și un anvil. Deci, stați puțin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bun. 6. Stați puțin să pun blocul ăsta înapoi. De fapt, știți ceva? Nu-l mai pun. Am spart 4, încă 2. Omorând green slime-ul. Hopa, mai am vreo 2 minute de filmat. What? Am rămas blocat. Înăuntru pe din afară. Da, și chiar dacă eu nu mă uit la uncul bunic. Deci, închid episodul. Ce prost. Trebuie să filmez numai 7 minute. Da. Bun, God, așa. Cam atât cu acest episod. Eu am fost cu a doua parte a episodului întâi. Eu am fost DJ Lion și vă salut. Ciao.